was je gevat, hè? Tati, tati! Ei, ce avem noi aici? Ia să vedem, ia să vedem, avem o țigancușă, așa e? Nu, avem o vrăjitoare. Aha, vrăjitoare, vrăjitoarea Irina. Madame Irina, tati! Ca să vezi. Deci, Madame Irina, zici. Madame Irina, vrăjitoarea. Și ce știe să facă vrăjitoarea? Pardon, Madame Irina. Am o super putere. Olo. Știu să ghicesc viitorul în palmă. Aoleu, dar sună extraordinar asta. Ai putea să-mi ghicești și mie viitorul în palmă? Pot, da, te costă. Cât? $225. 225? Dar nu e cam mult. Poți negociezi cu ea, tati. Ți-a cerut mai mult ca să aibă de unde să scadă. Ce nu pricepi? Deci poți să negociezi. Uite, Madame Irina, eu pot să-ți ofer ție 100 de lei. Niciu se discută. 110. Nici nu vreau să aud. Madame Irina, 120. 225 de lei, niciun leu mai puțin. Mi-ai spus că poți să negociezi. Doar joacă tare, tati. Joacă nu vreau să mă călit. Insistă. Să insist. Madame Irina, 150 de lei, niciun leu mai mult. Nu accept. Asta e, mai pierzi un client? Ce Ce faci? Spune 165! 165? Și crezi că... Ești sigură? Da! Madame Irina, ultimul preț, 165 de lei. Bine, am să-ți ghicesc. Ce? De ce râzi? Ce? Ce te uiți așa? Banii! Trebuie să dau bani adevărați? Da, altfel nu poate să citească viitorul. Ah, ok, știu, gata. Bani. 100 și... Madame Irina, 165 de lei. Foarte bun! La șor sau în sân să mai bagă. Dă mâna! Stânga! Te-am încercat! Scuze, Madame Irina, stânga. Adică? Adică, aoleu! Aoleu! Ce? Ai o palmă foarte cum? Foarte mare! Nici nu știu de unde să încep. O văd cum te duci în dormitor și dai să prinzi becul. Și becul nu se aprinde. Nu se aprinde becul? Este puțin. Dar tu vezi toate astea în palma mea? Becul nu se aprinde și mergi prin întuneric până la noptieră de unde scoți lanterna. Te-am prins. Lanterna numai acolo de o săptămână. Apropo, știi cumva cine mi-a luat lanterna din noptieră? Și mergi prin întuneric până la noptieră de unde scoți lanterna. Tu n-auzi că nu mai e lanterna acolo? Madame Irina, continuă. Și-o aprinzi și te duci spre bec să vezi dacă e ars. Logic. Dar
în lumina internei, vezi că în drumul tău spre noptieră ai spart vaza de cristal preferată a mamei. Ia stai puțin, vaza de cristal. Deci eu am spart vaza de cristal preferată a mamei, zici? Că n-ai spart-o, tati, abia după ce te duci în dormitor o spargi. Atunci știi ceva? Eu nu mă mai duc în dormitor. Nu mă mai duc. Opa. Ce? Dacă nu te duci în dormitor și ca ta, Irina, va păți ceva rău. Hai, cu americare. Mai bine mă duc în dormitor. Du-te, mă, tati, liniștit. Îți dau eu bani ca să cumpere altă vază. Ok, 165 de lei. 165 de lei? Dar atât face vaza? Nu, tati, vaza costă 130. Dar de restul să iei 3 trandafiri roșii pentru mama, ca să te ierte. Ca să mă ierte. Dar ia stai puțin, de unde o să știe mama că e altă vază? O să-i spun eu, pentru că tu m-ai învățat că nu-i frumos să minți. Uite, pisicuță! Așa facem, madame Irina. Bravo! Așa ceva! Irina! Ne-am luat banii înapoi. Aplauzele sunt ale tale, Irina! Aurelian, mulțumim mult de tot! Bine că am rămas cu banii! Mă duc să plătesc paguba! Mulțumesc, Aurelian!